Hei, hei, bună și bine v-am regăsit la un nou clip. Încă mă bâlbâi de la pulpa aia cu mușdei de usturoi cu smântână ce am mâncat-o în piață. Du-te, băi, de aici, au adus ăștia mușdei de usturoi cu smântână acolo la pulpe. Vai de capul meu, am inhalat-o practic. Astăzi m-am dus cu ideea, bă, mi-am și luat la mine. Mi-am luat, mai bine ce am luat salariu, mi-am luat vreo 1000 și ceva de lei la mine. Am zis, fuck it, astăzi spargem. Și după cum o să vedeți la final, a fost o zi ca oricare altă. Din păcate n-am reușit să sparg așa. Aici am văzut o chestie care nu știam ce îi, așa că m-am decis să o iau, ca să aflu ce îi. Trebuie să învăț germană, firar să fie. Și gândind că jumate-s neamț, ar cam trebui să știu dracului germană, dar asta e. Bineînțeles, preferații mei cu 5 lei. Am văzut diverse chestii pe aici, dar nimic interesant. Toate cu 5 lei, dar din păcate nimic interesant. N-am mai găsit nici măcar carcasa aia de la GTA Vice City de PSP. Știu, Splice, mi-ai zis că o vrei, dar chiar am căutat-o astăzi, m-am uitat după ea și din păcate n-am văzut-o. Mai mult ca sigur că ori ori luat-o ăia de acolo, ori ori luat-o alții săptămânile trecute când, încă nu știam. Trebuia să fi luat atunci când am avut-o în mână. Sincer, chiar mă tenta să o iau practic pentru mine, dar din păcate am uitat. Asta. Aici la ăștilalții m-am enervat un pic cam tare. 5 lei, 5 lei! 5 lei bucata. Am găsit o baterie, am găsit un cablu și am găsit o cutie cu un TV tuner pe USB. Foarte interesant. Deci practic erau toate chestiile în cutie, da? Și eu, cum a spus el, fiecare chestie e 5 lei. Dar cum o să vedeți în aproximativ câteva secunde, nu e chiar așa. Uite, deci practic tot e acolo în cutie, da? Uite, cutia e completă, cablul e în cutie. Am desfăcut doar cutia să văd ce dracu e acolo, știi? Să văd dacă are stick-ul. E un Digivox Mini 2, versiunea a 3-a de la MSI. E ok, cu un cablu coaxial poți să te uiți practic și să înregistrezi emisiuni preferate. Cred că are și funcția de radio, dacă nu mă înșel, încă n-am apucat să mă uit cum trebuie. Da, i-am băgat înapoi în cutie, știi? Da, dacă omul a zis 5 lei, știi? Pentru mine când zici 5 lei, 5 lei produsul, nu te-a pus să dezasamblezi produsul, că atunci dacă găsești un laptop cu 5 lei, ce faci, mă? Te-a pus să-l faci piese acolo în piață? Nu știu, dar m-am enervat de numai, urăsc țigănismele astea și nu-s rasist sau ceva. Dar frate, asta chiar e țigănie curată. În momentul în care zici 5 lei, frate, 5 lei. Nu-i 4 milioane sau 5 lei și te-a pus să dezmembrezi, să descompui. Ia, numai hai să ia. Asta. În cutie ce? Ei, ce în cutia aia acolo? N-am furat nimic, a? 15. 20 de lei. Păi cablu era în cutie. Cicu, dar nu-i de la asta, separat acolo. Păi cum nu-i de la asta? Uite, hai să arăt că îi de la asta. Ca idee, că mă piși pe ei 5 lei, uite, vezi? Păi și eu tot așa, uite, și ăsta, vezi? Vezi? Puteam să le scot să le pun așa, sincer. Omă, dacă nu dai la bucată, n-ai ce face. Da, așa i-am și pe cutie, dacă e. Așa e o bucată. Da, și pe ăla, dacă nu fac ei una de asta, doare capul. Așa ceva. Mă enervează chestiile astea.
Păi nu, bă, dar chiar așa, în halul ăsta, în puii mei. Păi punem, frate, 5 lei și pe pungă, punem 5 lei și pe cartonul ăla dinăuntru, punem, frate, 5 lei și pentru că îmi cer 5 lei, în puii mei. Îți plătești căciula din cap. Nu, bă, dar chiar e enervantă treaba asta. Îmi spui 5 lei, în puii mei, te-am pus să dezmembrezi chestiile. Pe atunci, dacă eu cumpăr un papuc de la tine, ce faci? Îmi iei 5 lei pe șireturi, îmi iei 5 lei pe tălpicul ăla dinăuntru, rupe-i și talpa jos. Hai că am tăiat un pic, că am și înjurat, am zis rupe-i și talpa jos în aia mea, dar am zis că nu mai înjur în clipuri ca să nu fie plus 18, că na, mulți dintre voi s-au plâns că de ce înjuri în clipuri? Ne, în fine. Nu, bă, dar chiar e... Asta chiar e... Trebuia... Știi ce trebuia să fac? Să-i le pun înapoi în brațe și să spun, dă, bă, bani încoace, hai, ia, du-te în aia mea și gata. Dar ce facem aici, frate? E țigănie curată în puii mei. Acum eu știu că mulți îs ceea ce îs, dar, frate, nu trebuie să te comporți ca ta. Dacă spui 5 lei, e fucking 5 lei. Și știu de ce te turezi în halul ăsta, Păi mă turez în puii mei că mă nervează. Tu îmi spune 5 lei, dar depinde de produs. Sau spune, sunt și chestii la 5 lei. Am mai spus chestia asta într-un clip când iară s-a întâmplat așa. Deci o pereche din aia de boxe de calculator, da, îs legate cu ele. Practic e legată cu un fir între ele. Ce faci? Tai firul? Căci că 5 lei bucata tot de pe masă. La fel ca și ăsta acum. Nu știu dacă nu-s tot ăia în puii mei. Păi și am zis, bun, păi da, eu vreau numai asta. Ce faci? Tai firul? Păi da, pe bune acum, dacă zici 5 lei, e tot 5 lei. Aia e. Ai făcut greșeala și l-ai pus acolo, nu l-ai răsturnat prin cutie să fie tot pierdut. Greșeala ta nu e a mea. Dar n-am mai vrut să mai stau, să mai fac scandal pe acolo. Asta e o... După părerea mea e un GTX 650 Ti sau ceva de genul. Am avut una identică cu asta care era un GTX 650 de 2 GB GDDR5. Dar nu sunt ferm convins. Sincer, nu știu, că nu scrie pe ea absolut nimica. Știu, mulți zic, s-ar putea să fie Radeon. Nu, doar pentru că e roșie. Asta la ce preț e? Cerea 30, am zis hai că-i dau 20. Fie ce-o fi, mă risc. La 20 o dați? Omul a vrut, ok. Păi nu de altă, dar nu știu exact ce îi. Poate e doar un căcat de GT, știi? Sau poate vorba ta, e un Radeon. Caca-maca, de 1 giga, 2 giga maxim. Dar poate e DDR3. Da, atâta că nu știu ce îi, că nu scrie. Nu, că n-am ce să fac. De exemplu, aia e veche. Sursa aia nu poți să ai încredere în ea. Ventilatoarele ce sunt mai interesante. Aici am plăcuță. Și astea sunt antice. Sunt vechiuțe. Nu aducem defectele. Nu, știu, am înțeles, da, nu este. Hai, mai plimb și mai... Da, și poate nu m-am mai uitat pe istoric, dacă, cine m-a sunat sau cine nu m-a sunat. Și acum că stau și mă gândesc, mai trebuia să mai trec pe la el și să mai iau ventilatoarele alea, firar să fie. Asta e. Data viitoare, poate vine și mâine, dacă le mai are. Erau din alea iluminate, nu erau RGB sau ceva. Uite și trotineta aia de săptămâna trecută cu controllerul pe afară, cu chestii care cerea 350 pe ea. Frate, am luat trotinete la 100 de lei în puii mei care arătau mai bine ca aia. Deci despre ce vorbim aici? Da, în fine. M-am tot uitat, am zis să caut și eu ceva interesant. Mă tenta puțin să mă duc să întreb care ar fi ultimul preț pe orga aia pe care cerea la 1500 de lei săptămâna trecută. Dar după aia am dat de ăsta și
și ăsta avea niște laptopuri destul de interesante, dar majoritatea erau i5, i3, mai încolo avea un HP de care aș fi fost interesat, dar mai mult de carcasă decât de interne, pentru că am un i7 generația 6-a care are exact carcasa asta, dar mă gândesc că cerea mult din moment ce are și folia aia de la tastatură. Într-adevăr, avea tot în el, avea și ramii, avea tot, că se vedea prin găurelele alea. Dar n-aveai de unde să știi ce rami, mă rog, DDR4 probabil, dar ce cantitate, adică câți giga. M-am uitat pe net să vedem exact ce și cum, după ce am văzut că e un Intel i3 generația, mai bine. Și am mers mai departe. Bine, pe net scria că poate să fie între i3 generația 6 și i7 generația 6, dar în moment ce nu avea stickerul, l-a luat el jos pentru un motiv anume, știi ce zic? Ia-o la ghici. Da. Aici ai tot nenea ăla cu ventilatoarele, doar că partea asta la altă. Piese de biciclete, cearșafuri și de astea. Chestii care chiar nu am nevoie, cel puțin momentan nu. Și după cum ați observat, în cale, frate. După cum ați observat, încă de la începutul clipului, lumea insistă să stea în calea mea și să stea de vorbă în mijlocul drumului. Frate, trage-te într-o parte, bagă o țigară, fumează o cafă, discutați, dar nu în mijlocul drumului, fratele meu. Lasă lumea să treacă. Aici cerea totul la 10 lei. 10 lei bucata asta, 2 la 15 lei pe ales, fraților. Dar din păcate n-am găsit nimic interesant. Erau numai ciurucuri, chestii care le arunci la gunoi în păi mei. Am găsit doar un fier de călcat la un moment dat și atât. Dar aia când s-a transformat de la 10 lei la 5 lei. Așa că revenim. Aici e omul ăla cu laptopul de la care am luat data trecută i5-ul ăla. Avea niște chestii destul de interesante, dar majoritatea erau Intel Celeron, Intel Pentium, N3000, bla bla bla, din alea, știi? Și unul decent care l-am găsit, care, știu că poți să-i faci upgrade și așa mai departe, un i3, ceream poșca mea 150 de lei pe el, pe un i3, omule, pe un i3. Și ăla, clar, umblat în el, uite la ăsta cum arată, deci că pierdut războiul cu Ucraina. Uite, balamau, ai varză. Deci îți dai seama că laptopurile astea, majoritatea sunt practic gunoi, ce să mai atâta. Cerul ăsta era interesant, da? Păi mei, nici chiar, știi ce zic? După care am văzut asta de aici. Asta era un Lenovo. Da, era un Lenovo. Era varianta aia mai groasă, de zici că e de gaming. Oricum are aerisirea foarte bună. Și pe ăsta, bineînțeles, clar, n-avea nimic în interior, șuruburile umblate, etc, etc. Dar am zis, hai mă totuși să încercăm, să vedem cam care ar fi chestia. Ăsta la ce preț e? Ok, mersi. Da, îmi pare rău, 150 de lei pe un i3, nici dacă ar fi complet și în stare impecabilă. Și tot nu mi-ar trebui. E i3, man, e i3 și probabil e un generația 4-a. Despre ce vorbim aici? Chiar dacă am un i7 generația 4-a care aș putea să o bag în el, totuși, știi ce zic? E depășit, e gata pita lui. Nu mai,
Că i7 generația 4 pe laptop deja e ca și Core 2 Quad pe generația de desktop în păi mei. Q6600, 8000, bla bla bla, 9300, păi mei, alea, știi tu, Quad Core-urile alea. În fine, mă rog, Quad Thread, că e Dual Core Quad Thread, că ideea aici e Core 2 Quad. În fine, cam așa îs la putere, cel puțin în Cinebench R15. Uite aici, aparate. De ce le-a schimbat? Sunt oameni cu bani mulți. Au asigurări, au alea. Da, am încercat să dea explicații de ce are el aparatele alea, de ce le-ar arunca alții la gunoi sau chestii de gen. Că vezi, Doamne, sunt oameni cu bani mulți care le aruncă la gunoi. Man, poți să fii miliardar în păi mei, dacă un lucru merge, de ce dracu le-ai arunca? Aia e întrebarea mea. Da, na, în fine. Am zis să nu mă bag în discuție, că nu era rolul meu, știi? Aici era unul cu o grămadă de piese de calculator, o grămadă de harduri și radio-ul ăla cu lămpi pe care l-avea bunica mea. Asta era un Nvidia Quad... Nvidia? Iar o ieși moldoveanul din mine. Era un Nvidia Quadro 5000. Acum, dacă țin bine minte, parcă are 4 GB GDDR5, nu mai știu exact. Dar un radio de ăla cu lămpi, că tot stăteam să stăteam și mă gândeam, bă, oare să întreb cât costă? Nu vezi că am ezitat de numai. Așa aș vrea unul de ăla, dar n-am unde să-l pun momentan, firar să fie. Și ăla e exact ca modelul care l-am avut, mă rog, l-a avut bunica mea când eram eu copil mic. Țin minte când se aprinde, se face lampa aia de acolo ciudat, se aude un sunet din ăla interesant când se aprinde. Cel puțin a nostru scotea un sunet interesant când se aprindea. Aici am văzut o manetă de Sega, dar era wireless, adică cu infraroșu. Și nu-mi trebuia, că consola din păcate nu e acolo. Și na, chiar vroiam radio-ul ăla, dar îmi imaginez că cerea cel puțin 3-400 de lei pe el și mai mult, ca sigur că nu mergea. Pentru că dacă o lampă din aia e stricată, atâta de greu o găsești acum în zilele noastre. Știi ce zic? Că e extrem de greu de găsit și dacă țin bine minte, multe din lămpile alea din interior nici nu scrie nimic pe ele, știi? Trebuie să cunoști schița radioului și chestii. Și na, e destul de fain, că e cu pick-up deasupra și se aude foarte, foarte bine. Da, majoritatea instrumentelor pe lămpi se aud bine. Da, na, în fine. Mergem mai departe. Aici era o trotinetă interesantă, dar după cum arăta, cerea 1000 de lei pe ea liniștit. Și e varianta cu, dacă țin bine minte, acum nu sunt 100% sigur, cred că e varianta cu baterie din aia de 50 de volți sau ceva, 40 și ceva, 50 de volți, ceva pe acolo pe undeva. Deci toate bateriile care le am n-ar funcționa pe ea. Și nici nu vreau să iau un din ăla, un step-up. Pentru că ăla nu rezistă la frâne. Și acum m-am dus la pretenașul cu PC-ul. PC-ul, nu laptopul, cum ai înțeles tu. Deci o să-ți și confirme el acum că e PC. Nu mai scris mesaj, am uitat și eu de el. Am uitat și eu, cu lucru, cu alea. Ce să-i faci? Păi, o să ne auzim într-o zi acum, nu știu nici eu când. Da, știu că sigur că i3 generația 4, dar nu mai știu exact ce model. De vrut îl vreau, numai să văd când am și eu timp. Acum sunt în piață. Păi de-aia zic, dacă cumva ai drum sau ceva astăzi, cumva să greu. Astăzi nu, dar mâine s-ar putea să... Dar tot așa după 3. Păi după piață, clar. De eventual nu știu dacă apuc să nu uit să-l iau, că numai trebuie să rașchetez de pe hard. Da, dă-l mâine, că eu oricum vin în piață. Lasă-mi un mesaj acum pe WhatsApp, că nu mi-ai lăsat. Scrie, nu uita de desktop i3.
Ai văzut ce am adus acum? Astea. Am văzut, dar îmi imaginez și prețul. Ăsta e jumate față de magazin. Are 4 luni, e 1000 de lei. E 1900 fără umuleul, are EMAG-ul cel mai ieftin. Ăsta, fii atent, știi ce-i cost? Ăsta e pe 240 de Hz, nu era. Bună, bună! Ți-am scris desktop piață. Eu știu numai... 240. Ăsta, fii atent, e pe 100 de Hz și știi ce are inclus în el? Are docking station, adică... Am înțeles, da, știu, bagi USB-ul acolo și ai toate alea în el. Da, dar îi dai, de exemplu, scoți pe un laptop pe HDMI. Aici eram acolo, vorbeam cu îi bagi și USB-C-ul, să ai în laptop USB-C. Și automat tu mai ai 2 display porturi, ai LAN, 3 porturi USB plus USB-C de 90 de W disponibil. Nu e rău. Nu e rău, numai că eu îmi folosesc televizorul, știi, ca monitor. Ăsta e la 550 de 600 de la modelul la ăsta sunt 3 variante. Este simplu, H și HE. E 600, 800. Ceva îmi spune că o să le dai repede. 630 ceva, 800 și ceva și 1200. Dar ăsta e nou. Am înțeles. Da, ideea e că eu ți-am zis, eu folosesc televizorul, mie îmi place să... Și eu vreau acum să n-am... Dacă ți iei, na, acum depinde pentru ce-l iei. Dacă ți iei unul, ia-ți un TCL. Este ăla de 120. Da, eu de obicei, la calculator nu am monitoare. Ca și, nu, eu doar televizor. În lucru am două. Acum am unul de 27, ăla vreau să-l schimb, de la curbat de la Samsung, ăla e pe 140 de Hz. Am avut unul de 32, numai ăla era pe Hz puțin. Și vreau să-mi iau unul pe măcar 144 de Hz, mare, de 32. Și mai am unul ceva în genul, doar că e de la HP, din ce aduceam eu mai de mult. Tot așa se rotește, îl țin pe lung când lucru. Înțelegi că îmi trebuie două, într-un loc scriu, într-un loc... Am înțeles. Na, dacă vreodată vrei să iei un TV bun, ia-ți de la TCL. Dar cele mai... Da. Și preț, calitate cele mai bune. Cel puțin când l-am luat eu pe a meu de 120, au fost 800 și ceva de lei. Bine, l-am prins ca lumea la ofertă. Știu că TCL-ul a avut vorba aia, varianta mai ieftină de la Samsung și mai scăcatele alea de Hisense, care să știi că iară bat multe chestii la acolo. Da, numai alea nu știu, alea nu le-am probat. De TCL pot să spun că e... Ăștia la Media Galaxy și spun că chiar erau ce trebuie. Da, bun, atunci, ți-am scris pe WhatsApp, ne vedem mâine. Salut! Așa, deci ne-am lămurit, da? Nu e laptop, e sistem i3. Că dacă era laptop i3 generația 4 la 150 de lei, nu sunt interesat. Că m-am contrazis cu cineva că nu, că o zis laptop, man, o zis sistem. Și gândind că mie îmi trebuie doar placa de bază din el, restul componentelor îs bonus. Acum să vedem cu ce sursă vine, cu ce RAM vine, o zis de hard, na. Cine știe ce hard vine, bă, și dacă e de 500 de giga, eu sunt perfect mulțumit. Gândind că mie îmi trebuie doar placa de bază, știi ce zic? Ai. Și acum mergem la niște oameni care au zis că, ce faci cu aia? Filmezi, pui pe YouTube, chestii, nu le-a convenit, știi, așa că o să le tai fața. Da, dar numai dacă găsesc ceva. Ăsta la 200 de lei și pornește? Nu, să scrie 200 de euro, a scris 200 de lei. De-aia mă gândeam, 200 de lei, eu știu. Dar de dat, că nu-i funcționabil. Am înțeles. Nu-i funcționabil. Îl luăm acasă, îl verificăm, îl desfacem, îl ducem la doctor. Mai ajungem noi cu el 100 de euro la doctor. La dracu.
Am dracu mari, că nu se mai ia. E simplu. Tăiați și faceți un E. Ei, da. Da, deci scria clar. Uite încă o chestie care nu-mi place. Scria clar, da? 200 de lei. Și nu e funcționabil. Adică în sensul că nu e funcțional. Asta e. Nu e funcționabil. Acum s-a schimbat la 5 lei. Aici m-am apucat să iau. Da, fii atent. În loc să scrie 200 de euro, a scris 200 de lei. Bun, să zicem că e greșeală, da? Dar mai am văzut și un bilet acolo deasupra pe care scria tot 200 de lei. După aia nu că e euro. Și pe deasupra nu e nici funcționabil. Păi na, atunci lasă-l acolo. Mai duce și la doctor, mai dă 100 de euro acolo, mai nu știu ce, bă, lasă-mă. 3. Ok. Mersi. Mai au unul cumpărul de aia 5 lei. Numai la 5 dacă mai găsesc 5 lei bucata, fraților, 5 lei. Nu ratați oferta, numai la 5 lei, orice obiect am aici. 1 euro, please. După accent aș zice că ăsta e 5 lei de la Caracal. Exact asta e porecla lui, 5 lei de la Caracal. Da, am găsit bestia asta. Am zis, bă, a meu. Hai mă să-i dau ea 5 lei înapoi. Atât au plâns după ei. Hai să-i dau înapoi. Hai, na, ia-i înapoi. Ia, man, ia-i înapoi. Mi-a dus? Thank you so much. No problem. Și că thank you so much. Ok. No problem. Da. Și bineînțeles am simțit nevoia să vă arăt și chestia asta, pentru că după cum bănuiam toți acum câteva episoade, serverul ăla de acolo nu se va da în vecii vecilor, gândind că cere 5.000 de lei pe el. Ești nebun la cap? 5.000 de lei cere pe chestia asta și nici măcar nu e populată complet. Gândește-te. Nici măcar nu e populată complet. La asta mă refer că n-are toate, adică cel puțin partea de hard disk nu avea nimica. Cel puțin din câte am văzut eu acolo. Avea rack-ul ăla din față, părea gol. Probabil ramii o fi la fel, cine știe. N-am stat să mă uit prea mult pentru că știam cât cere pe el. 5.000 de lei, 1.000 de euro, bă, băiatule. După aia am auzit undeva în spatele meu, 5 lei alegeți. Ok, hai că vin și alegem. Aici am găsit o șurubelniță mecanică din aia care poți să și bați. E destul de bună, știu că sunt rezistente astea. Astea cu mâneri de lemn sunt cele mai bune. Și am zis, bă, știi cum e, la 5 lei, într-adevăr, e uzată bine de tot, dar poșca mea, pe post de daltă merge. Și chiar merge, crede-mă. După care mi-am adus aminte că nu mai am prosoape de bucătărie, din alea de hârtie. Așa că... Bună, 4 de astea, vă rog. Da, mersi. Hashtag salvați pădurile. E ironic, știu. Băi, nu, dar chiar îmi trebuia așa. Știu, un box de ăsta e un pic cam prea mult, dar iar vreo 2-3 luni am acum. Nu de alta, dar astea sunt faine, dublu strat, sunt ca lumea, știi? Nu-s genul ăla moale cum e Captain nu știu cum de la Shopping City, de acolo, de la Carrefour. Chiar îmi trebuia așa ceva, așa că am zis, bă, de ce nu?
Ok, și astea au fost cumpărăturile pe astăzi. Schimbare de decor un pic față de obicei. De obicei fac dincolo, dar astăzi vom face aici. Păi, spre diferență de obicei, o să începem cu cea mai tare chestie pe care am luat-o. Dar din păcate, asta n-am luat-o din târg. Deci asta am luat-o de pe OLX. Am găsit-o la 250 sau ceva de genul ăsta. Avea un singur glonte. Nu v-am arătat-o până acum pentru că vreau să cumpăr încă niște gloanțe de astea. Astea sunt cartușele cu care funcționează. Hai să-l bag înapoi că am deja unul înăuntru. Deschizi chestia asta și exact cum se vede, bilele se bagă aici, după care ai băgat asta înăuntru și e pusă siguranța. Shit. Așa. Oh, shit. Edita mai shotgun-ul, fratele meu. De aici poți să-i reglezi, cum îi zice, faci așa, nu, invers. Așa, să-i reglezi hop-up-ul. Oricum e destul de șmecheră. De-aia zic. E un shotgun de airsoft. Acum pot să-l adaug și pe ăsta la colecție. E super tare. Bine, asta se ia jos, poți să și iei jos. Dar de ce să o iei jos? Că e super tare. Hehehehe. Acum pot să o adaug și pe asta la colecție. Aici avem săbii și arcuri. Dincoace avem cuțite și puști. Și acum o punem și pe dânsa aici. Ganț. Ar cam trebui să mai iau praful de pe ele în pâinii mei. Apropo, scuze de dezastru, dar cum spuneam, dincolo e în renovare. Și pe aici e mizerie și am puțin de lucru. Ce ziceți de colecția mea? Super tare, a? Acum am adăugat și shotgun-ul. Mai lipsește ceva, dar nu știu exact ce. O grenadă. O grenadă lipsește. Și un Uzi. Dar le găsesc eu, nu-i stres. Așa, bun. Acum trecem mai departe. Am luat un box din astea de bucătărie. 10 lei bucata, 40 de lei pe tot boxul. Mi se pare super ok. Gândind că îs vreo 520 de foi duble. Deci e ok. Am luat 3 chestii de astea. Unul de ăla prelungitor, cum ar veni, sau băgat de la sursă la monitor, chestii de genul ăsta, în fine. Îmi trebuie astea pentru trotinete. Cu astea așa modific eu trotinetele, știi? Că la una vine bateria și la una vine băgată în controller. Și atunci, știi, că așa ceva ține amperajul ăla. Și bineînțeles, 2 pentru calculatoare, monitoare și alte chestii, că tot timpul rămân fără de astea. Am luat o șurubelniță cu 5 lei. Am luat o placă video care eu bănuiesc că e un GTX 650 Ti. Am mai avut model care era exact ca ăsta. E de 2 GB din câte știu eu, dar nu sunt 100% sigur pentru că nu scrie absolut niciunde, nu scrie ce este. Ia să vedem. Nu scrie aici de desubt din greșeală. Scrie doar VGA și atât. Aia e tot ce scrie. Și nu-mi dau seama ce pușcă... se rupe cu totul. Nu-mi dau seama ce e. Până nu o bag în calculator, nici nu o să știu. Dar bănuiesc că e... Bine, e maxim un GTX 650 Ti sau 650, ceva de genul. În fine, maxim. Dacă nu e cumva un GTS sau eu mai știu. În fine.
Așa. A, dar de ce l-am pus acolo? Așa. Am luat o chestie de asta care, sincer, habar n-am ce-i. Deci chiar nu-mi dau seama ce-i. Hai să vedem. Am luat-o, dar nu știu ce-i. Dar tot nu știu ce-i. Și că s-ar deschide de... Dar eu tot nu știu ce dracu-i. Aici arată o poștă. O fi un GPS, ceva, văd că ia o baterie de 9 volți, păi mei. Ia să vedem. Sender, Empfanglung. Da, e clară treaba, am înțeles tot. 220, 9 volți. Am înțeles, cred că e de ăla care... apeși și îți detectează dacă e metal sau curent electric. Am înțeles. Ok, gata, știu ce e. Dacă nu vedeam valorile alea pe acolo, nu-mi dădeam seama ce e. Ok, ai bun și unul de asta. Când dai o gaură cu bormașina, să știi să nu dai în instalație electrică sau dacă vrei să-ți prinzi un televizor pe un perete de rigips, iei unul de ăsta și cauți profilul și dai în el, știi? E destul de tare, 5 lei. Chestiile astea iarăși le-am luat cu 5 lei, sunt niște căști wireless Telur. Acum, din câte văd, au și baterie, ceea ce e interesant. Sună de parcă e liberă casca asta înăuntru, dar nu-i stres, o rezolvăm. Tot la 5 lei am luat și animalul ăsta și e interesant că are și ceva gaz înăuntru. Ia să vedem. Wow, cam mare flacăra. Ești nebun? Ok. Pui mei, 5 lei. Așa. Tot la 5 lei teoretic, ați văzut și voi ce Bă, mă nervează țigăniile astea în pula mea. Dacă e 5 lei bucata, tu te apuci și îmi faci tot ce e în cutie și păi ia 5 lei în cutie. Norocul lui că am văzut ce îi și mi-l trebuia acolo. El a vrut să-mi ia, cablul ăsta e tot de la asta, a vrut să-mi ia 5 lei pe asta, a vrut să-mi ia 5 lei pe asta, a vrut să-mi ia 5 lei pe... Am luat și o baterie, da mă, de asta am uitat. Așa, USB aici, mini USB din coace și 2 USB-uri aici. Bineînțeles, ideea aia lipicioasă care trebuie curățată cu alcool izopropilic, dar se rezolvă în păi mei, nu-i mare scofală. Din păcate, e complet descărcată. Na, și să trecem la chestia asta. Asta e un Digivox Mini 2. E ca un fel de TV tuner și cred că e și radio, dacă nu mă înșel, pe USB, că de aia l-am vrut. Deci aici bagi coaxialul și ăsta îl bagi în USB. Instalezi driverele și îți vezi de treabă. E super tare. E varianta modernă a unui TV tuner de la vechi pe PCI. Deci nu PCI Express, PCI simplu. Și de aia zic că e destul de interesant. Poți să-l folosești și pe post de placă de captură dacă ești șmecher, știi? Și am zis că dacă acum nici nu mai trebuie să mai caut DVD-ul din ăla cu HDMI, pot să iau unul cu antenă coaxială, știi? Și atunci o bag aici. Numai bine, am rezolvat și problema aia. Partea bună e că acum pot să joc jocuri de Sega și să le înregistrez pe calculator cu chestia asta. Bine, le înregistrează în format AVI sau ceva de genul ăsta, dacă nu MPEG. Da, bune, dă-l în păi mei. Știi cum e la... Acum am vrut zic la 5 lei, dar dacă stau bine să mă gândesc, 5 lei și astea au fost 10 lei. Când astea trebuia să fie toate la 5 lei, păi mei, că să le cutii.
Asta e un cablu prelungitor de USB, super tare. Bine că nu mi-au luat 5 lei și pe cărticica asta, și încă 5 lei pe cărticica asta, și încă 5 lei pe cutia asta, că m-am enervat, ați văzut și voi. Am vrut să-i zic, adu-te lucrurile tale, ia-le înapoi și gata. Dar mă nervează, frate, țigăniile astea. Pe ori 5 lei bucata, ori nu. Și din moment ce toate erau în cutie, le-am scos, m-am uitat, le-am băgat înapoi. A, ce ai în cutie? Bă, du-te în cutie. Pardon, am zis că nu mai înjur. Fac. Du-te în puța mea. Las că tai. Și bineînțeles am luat ăsta. Acum observ că îi un pic aici, dar asta nu-i stres. Asta știu cu ce se curăță. Este un fel de soluție din aia care e corozivă. Ia ăsta jos și îl face perfect ca nou. Și ca idee știu, e vechi, e antic, e piesă de muzeu practic. Și foarte ineficient energetic, dar îmi place. De ce l-am luat? Pentru că e un Roventa în puii mei. E o firmă foarte, foarte bună. Cel puțin din experiența mea am mai avut unul de ăsta. Mă rog, nu exact la fel, dar tot gen de ăsta. Și m-a ținut mult și bine. Și calcă excepțional în puii mei și na. De aia zic, l-am vrut pe ăsta că și aburul dă ca lumea și tot ce vrea mușchii tăi. De aia zic că ăsta e super tare. Și cam asta ar fi. Da. Cam asta ar fi. Cătălin, ai întrebat când se face proba la casetele de la casetele alea de jocuri. Ideea e că îmi trebuie un alimentator pentru Sega original, că ăsta ce l-am e de 9V și omoară casetele. Ciudat e că jocul merge pe 9V, dar dacă bag o casetă înăuntru, o omoară direct. De aia zic, o să mai trebuiască așteptat un pic după chestia asta. Da, bine, fraților, cam asta a fost. Și cam astea au fost cumpărăturile de azi. Știu, cam săracă baba pe ziua de astăzi, dar de-aia am decis să includ și shotgun-ul ăla de la Airsoft în episodul ăsta. Să sperăm că mâine va fi mai bine puțin. Și acum outro. Mulțumesc tuturor, puteați să fiți oriunde în lume, dar ați ales să fiți aici cu mine. Eu sunt Paul sau Chilotless, după cum ați văzut noul logo de la canalul de YouTube. Mulțumesc membrilor canalului și tuturor abonaților pentru contribuția voastră la fiecare clip. Fie că e un like sau un comentariu, apreciez foarte mult. Țineți minte, întotdeauna, no kilot a day keeps the brânză away. Salut!